Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta o lectură astrologică, așa cum i-am spus eu. De ce? Pentru că o să vedeți, este ceva inovator pe care l-am adus aici pentru voi. O lectură care va avea de văzut cu perioada cuprinsă între 3 și 9 noiembrie a acestui an 2025, așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură generală. Vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au legătură cu Zodia Fecioară. Și haideți să începem această lectură minunată. Lectura astrologică, de ce? Pentru că voi folosi casele astrologice, toate 12 care sunt, în așa fel încât să obținem cât mai multe informații pe diferite aspecte ale vieții și în felul acesta voi să obțineți cât mai multe răspunsuri la întrebările sau situațiile care vă frământă. Și haideți să întrebăm cărțile de tarot, să vedem care este situația generală a celor 12 case astrologice în perioada 3-9 noiembrie pentru dragii mei din Fecioară. Situația generală pentru fiecare casă astrologică în perioada 3-9 noiembrie pentru dragii mei din Fecioară. Haideți să vedem. În timp ce voi pune aceste cărți, mulțumesc tuturor celor care sunteți aici alături de mine prin intermediul like-urilor, comentariilor, distribuirilor sau faptului că vă abonați. Așa că mii de mulțumiri tuturor. Aici avem elementul surpriză sau sfatul și voi mai pune și două cărți în acest minunat oracol Yin și Yang. Bun. Haideți să începem și să vedem. Casa 1. Casa 1 care ne vorbește de personalitatea voastră, de cum vă percep alții în funcție de ce le arătați voi să vadă sau care este legat foarte mult de ascendentul vostru. Cu atât mai mult dacă aveți un ascendent în rac. Dragilor, voi sunteți percepuți, sau cel puțin așa arătați să se vadă, sunteți o persoană hotărâtă care nu prea stă prea mult pe gânduri în momentul în care ia o decizie. E posibil ca o veste total neașteptată ajunge la voi și asta vă atrage foarte mult atenția, da? Și sunteți, sau e vorba de o situație care necesită foarte mult atenția voastră, hotărârea voastră, poate să fie legată, nu știu, de vreo mutare, de o schimbare, da? Nu numai de loc, poate o schimbare pe mai multe planuri. Dar voi, cel puțin cum vă arătați celorlalți, cu un caracter foarte hotărât, nu dați un pas înapoi și sunteți, eu aș spune că apare oarecum și tentația de a urgenta cumva anumite lucruri. Deci chiar dacă apare multă hotărâre, multă voință, totuși încercați să lăsați lucrurile cumva într-un anumit ritm, să nu urgentați mai mult decât ar trebui. Mergem mai departe. Casa a doua, care ne vorbește despre finanțe, da? Despre posesiunile voastre, despre valorile voastre, da? În ceea ce voi credeți, sau pur și simplu de resursele voastre. Și aici avem împărăteasa. Se pare că pe partea banilor chiar nu duceți lipsă, ca să zic așa, pentru că avem împărăteasa care desigur ne vorbește de îmbunătățiri, de investiții foarte bune, de faptul că chiar sunteți în situația în care să-i ajutați poate și pe alții.
Da, adică pe partea asta a bănuților lucrurile merg chiar foarte bine în această perioadă. Nu știu dacă Zodia Taur poate să vă spună ceva, dar după cum bine știm și casa a doua este guvernată de această Zodia Taurului, deci cu atât mai mult. Pe parte financiară se pare că stați foarte bine. În ceea ce privește casa a treia care ne vorbește de ce potențial aveți voi, care sunt abilitățile voastre, poate chiar din naștere, da? Și în special pe partea asta a studiilor, a educației sau a călătoriilor scurte. Felul vostru în care gândiți. Sunteți într-o perioadă în care vorbiți un pic mai puțin, ca să zic așa, și aveți probabil încă de când v-ați născut, unii dintre voi, o anumită fixație pe posesiunile voastre, pe ceea ce în momentul în care, de exemplu, vreți să studiați ceva, nu vă lăsați până nu terminați, adică este până nu duceți la bun sfârșit respectivul curs, respectivul studiu, cumva nu există altă variantă. Sunteți oarecum destul de posesivi în a avea acel lucru, în a-l dobândi. Ca și mentalitate în această perioadă, eu aș zice că nu sunteți voi chiar foarte deschiși. De ce? Pentru că nu știu, ai o rezistență la anumite schimbări, la anumite schimbări de idei și cred că mai degrabă aș spune din cauza unei lipse de siguranță. Posibil ca unii dintre voi, mai ales pe partea asta a banilor, aș spune, ați avut perioade, poate încă din copilărie, în care lipsa banilor a fost destul de prezentă și atunci în viața de acum lucrul ăsta se vede și se vede nu numai la nivel de bani, poate, se vede și în felul în care voi sunteți construiți și cum gândiți. La voi stabilitatea este importantă, adică în momentul în care ai gândit un lucru, el trebuie să-ți aducă o anumită siguranță și nu te lași până nu-l obții. Casa a patra avem un 6 de bâte și se pare că o reușită importantă la nivel, nu știu, de familie, de relații cu familia, de poate schimbare de casă sau renovare de casă, da? În general, voi sunteți destul de mulțumiți, ca să zic așa, cu un anumit aspect legat de rădăcinile tale familiale, de ceea ce tu reușești să faci ori pentru familie, ori pentru comoditatea ta, pentru confortul tău. Așa că e posibil, nu știu, că te bucuri de un anumit obiect achiziționat în casă și pe care ți-l doreai și care te poate ajuta foarte mult. Și achiziționarea, de exemplu, unui aspirator sau unei mașini de spălat, da? Te ajută, nu? Te ajută să nu mai speli la mână, te ajută să nu mai dai cu mătura. Am dat niște exemple ca să mă fac mai bine înțeleasă. Bun, casa a cincea care ne vorbește de acea creativitate, acea pasiune, ceea ce vă face pe voi să fiți mândri pur și simplu de voi, ceea ce vă face pe voi să vă simțiți special, legăturile voastre poate romantice, da? Și avem împăratul. Păi dacă aveam împărat, trebuia să avem și împăratul. Avem împăratul zodia Berbec, poate să aibă legătură cu voi într-un anume fel, vreun ascendent, lună, Venus sau ce știu, alte planete importante sau aspecte importante. Pe partea asta, dragilor, sunteți foarte focoși, foarte plini de energie, dar în același timp nu faceți lucrurile la întâmplare, nici pe departe. Energie, că sunteți voi mândri. De ce sunteți voi mândri? Păi sunteți mândri pentru că reușiți într-un fel sau altul, poate să, cu atitudinea asta ușor autoritară, dar reușiți să țineți totul foarte bine organizat, foarte într-o anumită disciplină. Aveți acea, cum să spun eu, unii dintre voi puteți să fiți mândri de poziția socială pe care poate o ocupați.
în acest moment. Și lucrul ăsta va face ca și în, cum să spun eu, chiar și partea asta a copiilor ar putea să fie, da? Să fiți mândri cu ceea ce copiii voștri obțin, tocmai datorită autorității voastre și organizării și disciplinei pe care le-ați cerut. O să aveți parte de lucruri mărețe, ca să zic așa, în această perioadă, chiar și din partea copiilor. Dacă nu e din partea copiilor, e posibil să fie și din partea voastră. Și încă un aspect, că vorbeam de plăcere, da? Și de partea asta romantică, dragilor, în această perioadă, partea materială și partea sentimentală, partea intimă, sunt foarte importante și veți acorda atenția cuvenită. Mergem mai departe și casa a șasea. Casa a șasea care ne vorbește de sănătate, și de muncă, și de forma voastră fizică și de ceea ce vă preocupă pe voi la modul general. Pe voi vă preocupă lipsa banilor. Și dacă ar fi să vă fie probabil teamă de ceva, cred că ăsta ar fi lipsa banilor, să nu mai ai bani. În această perioadă e posibil ca sănătatea voastră să dea mici semne de nemulțumire. 5 de monede ne vorbește de anumite adversități. Anumite adversități, dar asta nu înseamnă că nu există șanse să le rezolvați. E posibil într-adevăr să traversați o perioadă un pic șubredă, ca să zic așa. E ceva care e posibil să vă lipsească la nivel de, nu știu, e și o perioadă care începe acum rece, poate anumite vitamine, anumite minerale să vă lipsească și să aveți o stare de slăbiciune, o stare care să nu fie tocmai bună. Mare atenție la picioare. Dacă încep picioarele oarecum să vă doară, să dea niște semnale, nu le neglijați. Da? Nu le neglijați, pentru că e posibil să există soluții, există persoane care să vă poată ajuta, să vă poată găsi o soluție, deci nu e un capăt de lume. Dar trebuie să acordați un pic de atenție și la aceste semnale. Cum, de asemenea, este posibil ca pe partea asta oarecum a muncii sau, haideți să vedem așa, partea muncii mai întâi. Pe partea muncii, unii dintre voi e posibil să, cum să zic, ori să nu fiți plătiți îndeajuns pe munca care voi o prestați, ori pur și simplu să nu cumva să fiți pe punctul de a pierde un anumit job. Dar, cum am mai spus, este o situație care își poate găsi o rezolvare. Nu este ceva ce nu se poate rezolva. Ce aș mai avea eu de zis? Căutați răspunsuri, dragilor. Căutați răspunsuri, nu știu, cred că e posibil ca unii dintre voi să tot treceți așa pe lângă, nu știu, că e vreo clinică, că e vreun centru de ăsta de sănătate sau de refacere. Ați face bine dacă se întâmplă și vă regăsiți cu acest lucru și mai ales dacă aveți ceva probleme, în special, cum am mai spus, cu picioarele. Picioarele, partea asta din spate și picioarele. Nu ezitați, pentru că puteți primi ajutor. Casa a șaptea. Casa a șaptea care ne vorbește, avem steaua. Steaua a tot ieșit pe casa asta a șaptea. Sinceră să fiu și la alte zodii. Casa a șaptea care ne vorbește despre, în general, despre perechea voastră pentru cei care o aveți sau despre inamicii pe care voi deja îi știți că sunt declarați și cunoașteți, cum de asemenea ne poate vorbi de cealaltă persoană dacă ea există în viața voastră. Iar dacă nu ai pe nimeni, atunci poate vorbi despre situația în care va apărea cineva, mai ales că avem steaua, avem zodia vărsător, așa că sunt mari șanse în această perioadă să apară totuși cineva pentru cei care chiar nu au pe nimeni, da? Dacă vorbim de restul lucrurilor, este
putem vorbi de o acțiune în comun cu perechea voastră, putem vorbi de situația în care parcă nici nu vă mai interesează de inamicii voștri aia declarați, pentru că voi aveți un lucru care vă dă speranță, un lucru care vă dă curaj să mergeți înainte și ceea ce spun dușmanii și toți inamicii din jurul vostru deja nu mai contează. Da? Nu mai contează și eu aș zice că sunteți într-o perioadă în care aveți mult mai multă încredere în voi și mai ales în momentul în care trebuie să semnați un contract sau trebuie să faceți o negociere sau trebuie să în general să aveți o anumită conexiune, sunteți mult mai încrezători în voi, mult mai optimiști și cumva parcă lucrurile se mișcă și în direcția pe care voi vă doriți. Da, cumva parcă vine așa o rază de soare și pe strada voastră. Și e posibil ca și perechea voastră să vină cu ceva, cu o veste, cu ceva care să vă dea speranța asta. Da, e posibil și acest lucru. Mergem mai departe și pe casa a 8-a avem Marea Preoteasă, casa a 8-a care în general ne vorbește de relațiile foarte intense și de relațiile cu cineva special pentru voi. Ne poate vorbi de asemenea și poate de nașterea unui copil, ne poate vorbi și de ce anume te transformă, ce anume se schimbă în viața voastră, ce vine karmic, ce îți rezervă destinul, da? Sau de asemenea bunuri sau bani ținuți la comun. Ei, ce să vezi, uite, aici avem Marea Preoteasă. Dragilor, pe partea asta a schimbării, Marea Preoteasă vine e o carte destul de spirituală și în general, dacă vorbim de partea asta relațională, da? Vis-a-vis de relația intensă cu cineva, sunteți într-adevăr, aveți un magnetism în această perioadă și sunteți foarte atractivi, vorbind de planul acesta. Ei, dar dacă vorbim, de exemplu, de a avea, de exemplu, un copil, este ceva intern. Este o dorință internă pe care poate nu o expuneți, o țineți în interiorul vostru și poate nu o scoateți la lumină din diferite considerente. Poate că considerați că e mai înțelept așa. Da, pentru că Marea Preoteasă ne vorbește și despre acele lucruri care nu se spun, dar se țin în interiorul nostru. Cum de asemenea putem vorbi și de anumite schimbări care pot veni în viața voastră, schimbări care să vă facă să căpătați mai multă înțelepciune. Să căpătați mai multă înțelepciune și să dobândiți atitudinea asta de nu toate lucrurile trebuie spuse și nu oricui. Mergem mai departe și avem pe casa a 9-a. Casa a 9-a care ne vorbește de obicei de micile voastre curiozități, de găsirea unor răspunsuri sau poate de, nu știu, de evenimente mai ales pe partea asta a studiilor sau chiar și religioase, cum de asemenea de călătoriile lungi. Călătoriile lungi, dragilor, se pare că unii dintre voi cu acest 9 de monede în sfârșit obțineți ori vreo sumă de bani. O sumă de bani de care, în urma unei reușite la nivel personal, care să vă ajute poate să faceți un drum lung sau poate să vă bucurați de o mică vacanță. Cum, de asemenea, te poate ajuta acest succes, te poate ajuta în sfârșit să găsești acele răspunsuri pe care tu le cauți sau poate chiar un eveniment academic sau chiar religios să te ajute să ai o reușită. Sau tu să ai o reușită în mediul ăsta academic, că iei un examen, că termini o școală, da? Sau un eveniment religios. Nu știu, poate să fie și un botez și să uite, în urma botezului să câștigi niște bani care să te ajute la un moment dat să îți faci și un mic concediu de un weekend.
Da? Am dat niște exemple. Mergem mai departe. Casa a 10-a. Casa a 10 avem un cavaler de cupe, zodii de apă, rac, pești sau scorpion. Despre ce ne vorbește casa a 10-a? Despre cele mai mari reușite ale voastre, mai ales pe partea carierei profesionale. Sau poate cum te percep ceilalți, cum te văd ceilalți în funcție de reușitele pe care tu le ai. De asemenea, putem vorbi de tot ce vine nou în viața voastră, de oportunitățile astea care, într-un fel sau altul, te ajută să crești, te ajută să obții ceea ce tu îți dorești. Și cu acest cavaler de cupe, se pare că vei reuși, într-un fel sau altul, să, folosind foarte mult intuiția, să faci o alegere foarte reușită. Să faci o alegere foarte reușită în ceea ce privește cariera ta profesională. Sau să obții, să profiți de o anumită șansă care vine în viața ta pe partea asta profesională și de care tu vei profita foarte bine, foarte mult, foarte inteligent, dar bazându-te în mare parte pe intuiția ta, pe ce spune ție acea voce interioară. Cum de asemenea este foarte bine aspectat și ideea că o persoană specială, care poate sau nu să aibă legătură cu zodiile de apă, dar este cineva foarte benefic pentru tine pe partea carierei. Mergem mai departe. Haideți să vedem casa 11 și avem forța, zodia leu. Casa 11 în general ne vorbește despre speranță, despre lucruri care de obicei te-au prins surprindere. În general e vorba de surprize. Surprize, noroc, sau care e partea ta oarecum norocoasă sau ce eveniment social, petrecere, ceva care vine în viața voastră. Ei, trebuie să vă spun că această perioadă pentru voi chiar poate avea loc un eveniment care ai putea să zici că este ca o lovitură de noroc, pentru că lucrul ăsta, cum să spun eu, îți creează oarecum, cum să spun, o reușită pe curând, chiar dacă nu se va întâmpla neapărat în această săptămână. Curând lucrul ăsta, ceea ce se întâmplă în această săptămână, îți va aduce noroc în perioada imediat următoare. Este vorba poate de anumite lucruri, anumite persoane, anumite situații care, e adevărat, te iau un pic prin surprindere, care au legătură poate cu o provocare, dar au în mare parte și legătură cu controlul impulsivității și cu folosirea carismei voastre mai mult decât să te folosești, nu știu, de acțiune. Cumva puterea voastră de convingere și felul în care voi veți comunica vis-a-vis de această provocare care vine în viața voastră, pur și simplu vă poate aduce destul de mult noroc într-o anumită situație. Vă poate ajuta. E ca și cum ai zice, e un pic de noroc, dar știi cum e, că norocul mai trebuie să și lucrezi la el. Casa 12. Casa 12, avem lumea. Casa 12 ne vorbește de acel ceva superior, care cumva parcă preia controlul vieții voastre. E adevărat că Casa 12 îmi vorbește de acele decizii importante care bine ar fi. Sunt multe situații în care nu trebuie să le iei în acest moment. De ce? Pentru că nu poți vedea foarte clar anumite lucruri. Sau poate că voi sunteți într-o perioadă în care vă vindecați din punct de vedere interior, da? Pentru că poate ați făcut foarte multe sacrificii, ați încheiați o etapă din viața voastră și sunteți în perioada aia în care trageți linie, puneți egal și vedeți exact ce ați reușit să faceți. Și e de recomandat, ca să zic așa, în această perioadă pur și simplu odihniți-vă, pur și simplu când vedeți că nu sunteți în cea mai bună formă, nu luați decizii importante, pentru că într-adevăr aici ceva se termină.
ceva se încheie în viața voastră, mai ales pe aspectul ăsta, cum să zic eu, al unei situații care până acum nu s-a văzut atât de clar și care va da mult de furcă și nu știu, că poate să fie vorba de ceva contact cu străinătatea, că e vorba de o mutare de locație, că e vorba de nu știu, de o călătorie lungă care în sfârșit a ajuns la punctul său final și chiar dacă voi, să zicem că nu vedeți lucrurile foarte clar și sunteți puși în situația de a lua niște decizii importante, așteptați ca toate aceste lucruri să se încheie sau toată această stare să se încheie, pentru că pentru a putea lua o decizie în condiții cât mai clare, cât mai transparente, mai ales dacă situația prezintă lucruri neclare, dar situații care nu se văd foarte bine. Haideți să vedem care este și surpriza pentru voi sau sfatul pentru voi, dragii mei dragi. Hei, e posibil ca unii dintre voi, e mai mult un sfat, ca să zic așa, decât o surpriză. Avem aici o ghidare divină și anumite sincronicități și semne care o să vă fie trimise de către poate chiar ghizii voștri spirituali sau trimise de către univers, de divinitate, vis-a-vis de anumite situații cu parteneri karmici sau vis-a-vis de anumiți amici, vis-a-vis de colegi de muncă sau în general vis-a-vis de oameni unde voi posibil să vă fi creat anumite obligații care v-au cam cocoșat, v-au cam supraîncărcat și asta a făcut ca voi să nu prea mai fiți atenți poate la bunăstarea voastră, atât fizică cât și mentală. Și probabil că sfatul cărților pentru voi în această perioadă este acela de a fi atent la indicii, la semnalele pe care ți se dau, fii atent la lucrurile care aparent se întâmplă în același timp, pentru că acolo există niște răspunsuri. Sunt vis-a-vis de aceste situații care pe tine te-au, cum să spun eu, te-au supraîncărcat foarte mult. Că e vorba de responsabilități, că e vorba de gânduri, că e vorba de orice. Tu în această perioadă vei fi supraîncărcat și trebuie cumva să urmești aceste indicii, aceste frimituri de pâine, da? Ca în povestea aia cu cred că Hansel și Gretel era. Și faptul că poate îi munci prea mult pentru alții. Într-adevăr, aici putem vorbi și de un partener karmic. Ce înseamnă asta? Un partener karmic este acea energie care apare în viețile noastre pentru a ne învăța ceva. Paradoxal, ce să vezi. Pentru, de exemplu, o situație dată, să zicem că aveți un partener, o parteneră care vă mănâncă ficații și care vrea din ce în ce mai mult și care voi nu știți cum să mai faceți, să-i faceți pe plac și nu contează cât de greu este, voi trageți acolo ca măgărușul, da, înainte și de multe ori uitați să vă mai gândiți la voi, uitați să ziceți, stai puțin, cât o să fac lucrul ăsta? Asta de fapt e o relație karmică care te îndeamnă ce? Păi poate te îndeamnă să pui limite și să spui până aici. Pentru că de fapt e ceva cu care tu te-ai mai lovit într-o viață anterioară și pe care trebuie să o repari. Și atunci universul, divinitatea, în mărinimia sa și în înțelepciunea sa îți trimite aceste energii. Și nu vă spun fără să știu, eu am avut o karmică și n-am fost în stare să iau decizia care a trebuit și am suportat 10 ani lungi, cei mai frumoși. E păcat. Și atunci vei primi niște semne, vei primi niște sincronicități care pe tine să te ajute.
Da? E ca o ghidare care vine, care divinitatea încearcă să te ajute și să spună, știi, uite, acum e momentul să faci ceva sau acum depinde ce fel de sincronicități apar, adică lucruri care se întâmplă în același timp și care îți atrag atenția și la care tu va trebui să fii atentă. La fel putem vorbi nu neapărat de un partener karmic, putem vorbi de anumiți prieteni, așa zici prieteni de familie, care profită foarte mult poate de pe urma voastră, cum putem vorbi de orice alte energii care te fac să-ți creezi mereu obligații față de ele și atunci profită foarte mult de tine, iar tu te supraîncarci. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Îmi plac enorm de mult acest gen de lecturi, mi se par foarte interesante și foarte profunde. E adevărat că îmi ia foarte mult timp ca să vi le explic. Eu sper că v-au ajutat. Eu vă mulțumesc pentru prezență ca de fiecare dată, mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru distribuiri. Sunteți minunați și eu vă mulțumesc tuturor. Eu vă aștept ca de fiecare dată, la fiecare lectură, toți cei care poate nu v-ați abonat, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și vreți să mai vedeți în continuare acest gen de lecturi, puteți să vă abonați, este gratuit, puteți să activați clopoțelul pentru a fi anunțați, notificați atunci când eu fac publicații noi. Cei care nu mă suportați, care aveți o problemă cu mine, cred că o să-mi fac un obicei să spun lucrul ăsta la fiecare lectură. Dragilor, duceți-vă sănătoși cu Dumnezeu, căutați în altă parte unde voi vă regăsiți, unde voi vă simțiți bine, dar nu mai îmi trimiteți tot felul de mesaje care nu au nici un sens, dragilor. Nu arată altceva decât sunteți plini de ură, sunteți plini de răutate și eu, din punctul ăsta de vedere, trebuie să vă spun că vă compătimesc sincer. Pentru că ca cineva să țină toată această ură în interior și la orice chestie să găsească motiv să o scoată în afară, deja e de compătimit. Bun, dragii mei, până data viitoare când ne vom reîntâlni, din partea mea, tot binele din lume, multă energie pozitivă, multă înțelepciune, multă lumină, dragii mei, în suflet, în gânduri și multă căldură sufletească. Până ne vom revedea, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!